părerea ta despre meciul din această seară? În primul rând mă bucur că l-am câștigat în condițiile în care se știe că jucăm fără niciun jucător pe poziția 4. În al doilea rând mă bucur că am scăpat fără accidentări. În al treilea rând mă bucur că am reușit să mențin toți jucătorii sub 28 de minute. A avut cel mai mult. Bobe a avut 32. Doresc să felicit echipa din Craiova, care are un sezon de când a venit domnul Costescu foarte, foarte bun. Dacă nu mă înșel, au o singură înfrângere, prima. În rest, toate au fost numai victorii. Și asta este o echipă bună. Mie îmi place foarte tare și cum arată și cum joacă. Și mă bucură cu atât mai mult victoria noastră. Joc defensiv foarte bun pentru echipa această seară. Da, și da, a făcut un joc defensiv bun, dar mai e puțin loc. Urmează meciul de la Galați și pe urmă cel puțin practic urmează alte 3 meciuri în Liga Națională înaintea reluării. Da. Europene. Noi încercăm să ne menținem pe drumul nostru. Sper să continuăm așa. Teorec sper să fie în echipă la meciul de la Galați, ceea ce pentru noi ar fi foarte important. Iar după aceea sper să vină și noul jucător, astfel încât să-l scriem pe Tarolis. Un cuvânt despre noul jucător? Este un jucător care știe liga, are doi coechipieri aici, care au jucat anul trecut. Din acest motiv sperăm ca adaptarea lui să fie mai ușoară și să sperăm că ne va ajuta. Și eu.